Sunt Retro, nu este Vlad și bine v-am regăsit la episodul 2 din seria noastră Minecraft Survival, aici tot pe serverul lui Nicu. Continuăm aici prin design. Hai să văd și baza. M-am fost și eu până la baie. Ce dracu? Se joacă ăsta cu ele. Vreau să am o casă, frate. Adică că acum am jucat survival single player, nu mai mulți player care ne pot distruge baza. Deci da, eu... Ăla nu știe că filmează. Am privat dacă nu filmăm. Pare rău că nu mă cine pe tipul ăsta, că poate vrea să dăm raid la baza asta. Dacă s-ar putea da claim. Asta să citesc. Să facem o bază în aer, departe de casa asta și să găsim mai mult și acolo nu ținem avere decât ok vrei.
Îl las pe el să fac. Hai, cartici. What the fuck? Da. Cred că una mai mult. Are el vreau să scale la ăsta. Bă, dar plouă afară. Și nu e niciun owner on sau ceva care poate opri ploaia. Bă, dar eu nu înțeleg owner. Frate, intră sau 5 secunde sau salută și după aia ies. Dracu aici. Că știu camera secretă să naiba. Trebuie să sparg toate chestii. Morning Slenderman e cu noi. Da, cred. Uitați. Bă, și o să zi de wipe. Și nu o să fie șmecher de nu mai pot să mai zic să fie super șmecher. Numai ce aveam. Bă, trebuie să fac un de ăla. Să mai văd ceva chestii în chest. Ok. Să bag și aici ceva. Bă, de când port ăsta după mine. Adică de când mi l-a dat-o. Bă, frate, ce mi-arde telefonul. De când mă joc eu. Facem așa niște nether brick-uri și mergem jos. Mai pun. Adică dacă terminăm aici, o să las și telefonul. Ți l-am încărcat. Bă, știi să-mi spune și una o aplicație pentru live care de GoShare, care nu mi-e compatibilă. Pe bune, frate, really, o bucățică. Nici o bucată mai trebuie. Hai cum. Aia.
Ok, fraților, am vrut conecta să lăsați un like, salut!